domnilor, ultima probă, ultima echipă, ultimele 2 minute. Nelu Neamciu contra Dan Petrescu. Dan Petrescu este campionul național în titlă în 2013 la Cluj, era cel mai bun atlet. Hai să vedem acum care dintre cei doi va reuși să dovedească pușteanul în tăierea orizontală. Ultima probă de la campionatul național al tăietorilor de lemne Steel Timber Sports 2014. Dan Petrescu se întoarce, la fel face și Nelu Neamciu. Arădenii l-au susținut pe Nelu înaintea acestei probe. Acum însă vom vedea care este cel mai concentrat și cine dintre cei doi are rezerve de energie pentru doborârea bușteanului, pentru tăierea lui. Se oprește Nelu Neamciu la 41 de secunde 04. Dan Petrescu încă mai lucrează, arădenii exultă, sunt în picioare în tribună, dar nu te lăsa, lovește, lovește, lovește. Ultimele lovituri și pentru Dan Petrescu. Gata! S-a resetat și cronometrul. Cred că a fost pe la 1 minut, ceva în genul ăsta. Felicitări! Doamne și domnilor, după exact 2 ore și 30 de minute, cei 8 concurenți